Toca din Happy Mode și astăzi vă voi arăta cum să vă luați Happy Mode și să vă dea toate chestii. Ok. Și dați scrieți Happy Mode. Trebuie să se încarce pe primul link. Așteptăm să se încarce site-ul. Apăsați aici, dați X-ul ăsta, descărcați. Deschideți. Vă va da aici, apăsați pe instalați. Acum se încarcă, în curs de instalare se va instala super repede. Deci, mai avem puțin, deschideți. S-a instalat. Acum putem să ieșim după el. Din câte vedeți, n-a mers. Aba da, uite, permiteți. Din câte văd, a mers. Așa, așteptați aici puțin. Apăsați ăsta, ieșiți și intrați înapoi, nu să vă mai da reclama aia. Și să vă arăt cum instalez eu Toca. Și la toate faceți la fel. Există și Toca și Minecraft și de toate. Toca. Eu îl iau pe ăsta, că ăsta îmi place super mult, e originalul. Dacă vreți, mai este super multe. Dar vedeți și voi dacă vreți cu mai puține de astea. Ești cu 55 de lucruri și cu 58 și cu 60. O să-l instalez. O să vă aștept după ce dau. Sau hai să vizionăm împreună asta. 2 minute. Poate și ceva. O să se instaleze super repede cum e ruta asta, dar o să se instaleze la voi chiar mai greu. Și acest video este pentru TikTok. Și instalează. O să fie și tutorial și pe YouTube dacă o să fac canal, dacă nu o să rămâne decât ăsta. Ok. Puteți să vedeți că se instalează super repede acum. O să vă arăte la început. Da. Va fi și super. Setările, apăsați pe setări, că altfel nu are. Pe ăsta, acum pe ăsta instalați și trebuie să intrați imediat pe el. Trebuie să mă iau și de la început și nu știu ceva mi-a luat. Oh my god. Vedeți. Deschideți. Și gata, sper că v-am ajutat. Ne vedem cu noua poveste mâine.